Salut! Welcome to my office! A venit momentul să postez primul episod din seria de 14, filmat în plimbarea mea prin țară. Pentru mine a fost o vacanță memorabilă. Sper ca imaginile să vă convingă și pe voi. Am trecut prin multe locuri cunoscute sau mai puțin cunoscute. Transfăgărășan, Transalpina, Transrarău, Transursoaia, Transemenic, Pasul Ticuța, Pasul Gutâi și așa mai departe. Concluzia este cât se poate de simplă. Avem o țară superbă și voi trebuie să vă gândiți de 2 ori în momentul în care vă organizați concediile. Există multe alte locuri frumoase aici aproape, raportat la locații cu notorietate, precum Grecia, Bulgaria și altele. Vizionare plăcută și aștept feedback-ul vostru, fie el negativ sau pozitiv. Vă pup! Am plecat dimineață, fericit, motivat, spre Sibiu. Ruta aleasă a fost București, Curtea de Argeș, Transfăgărășan. Pe la anul s-a mai domolit puțin la prima oprire, când am pierdut frumusețea mea de dronă Mavic Air. Am lovit niște cabluri, aia e. Lacul Vidrar, peisaj frumos, aglomerație majoră, exact cum îmi place. Merită locurile aglomerate. O informație interesantă ce îmi doresc să împărtășesc legat de baraj este culeasă din planul de apărare a Argeșului împotriva dezastrelor. Anume, dacă s-ar întâmpla ca barajul Vidrarul să se rupă, în 72 de minute viitor ar atinge 12 metri înălțime, atenție, în Pitești. Continui urcarea. Pe stânga apar niște urși maidanezi, hrăniți de niște... Cum să fac eu să nu-i jignesc? Dar nu pot. Sunt și rămân niște cretini. Scopul lor fiind fotografii lângă urși pentru social media. Eu m-am zbugit rapid, că nu mă ajută like-urile dacă ajung între 4 scânduri. Puțin mai sus apar altfel de sălbăticiuni. Se spală cu apă de ploaie, lăsând la o parte penibilul situației, am o revelație. Sunt primul motociclist care filmează o pereche de nudiști pe Transfăgărășan. E și asta o premieră. Încurajez igiena corporală, dar să fie în intimitatea băii proprii. Urc. Peisajul alternează între pădure, munți și stânci. Viraje peste viraje, peisaj superb, dar drumul te trage la mers sportiv. Nu poți să mergi încet pe așa viraje. Chiar dacă spre rușinea autorităților care nu au nimic în comun cu turismul modern și profesionist, drumul este rupt, plin de gropi, neîntreținut. Vă mulțumim încă o dată, dragi conducători. Doar noi românii putem lăsa o atracție turistică cunoscută la nivel mondial, bineînțeles datorită cetățenilor altor state, vezi Top Gear, să se degradeze în așa hal. Suntem cei mai proști din curtea școlii. Mă opresc un pic, vă las să admirați peisajul de vis. Am ajuns la Bâlea, aglomerat, tarabe urâte pe marginea drumului, construite haotic, fără niciun Dumnezeu, fără niciun plan arhitectural. Nu s-a respectat nicio regulă de vreun fel. Prețuri la mâncare de Paris, repet, de Paris, nu Periș. Hai, începem coborârea spre Sibiu. Uite în jos. Wow, spectacol, nu alta. Mă intersectez cu foarte mulți motocicliști, marea lor majoritate din alte țări. Transfăgărășanul trebuie vizitat măcar o dată pe an. Îți dă un sentiment de înălțare, să mor. Am schimbat câteva vorbe cu motocicliști străini, polonezi, sârbi, vorbeau așa de bine engleză de îi dureau mâinile. Ce am înțeles a fost că ei își plănesc cam în fiecare an să viziteze Transfăgărășan și Transalpina.
Am ajuns la Sibiu, mă casez la Piața Mică, hai pa, mâine plec spre Transalpina, adică este vorba de următorul episod.